Salutări și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi sunteți pe canalul David Colombofilu și vreau să vă arăt porumbei care le-am luat. Acesta este un roșu. Stai, mă, ce ai? Acesta este un roșu cu inel. Inelul 4, 1, 2, 7, 0. Și din... Da. Testați-o. Este foarte frumos. Are panafilată. Acum nu știu ce are, că nu stă. Aseară stătea. Ce ai, mă, de stai așa cu coada în jos? Are panafilată. Lasă-mă pana la mine. Să pot să arăt. Este un roz frumos. Mie îmi place. Acum hai să vă arăt pe celălalți. Stai, mă. Hai. Pe ăsta-l vreau pe albastru. Așa. Aici avem o crescă, nu știu ce-i. Eu nu știu ce-i asta. Așa că porumbel, asta nu știu ce-i, porumbiță, mascul. Da. Dar restul nu s-a mai salutat, da? Doar că... Să spun ceva. Bă, lăsați-l, bă, lăsați-l pe barofanul meu. Doar ăsta e al meu. Că restul de la matcă. Și tata vrea să scoată pui din el, vrea să-i ține la matcă. Și i-a băgat la mine, nu știu din ce cauză. Nu știu. Și doar eu lampă ăsta. Ăsta. Azi greu. Și tata când dă și o porumbiță pentru el, să nu care el. O să am multe cu el. O să am, cred, o să am, cred că o să am și pui la el. Eu știu că e mascul, dacă e femelă, n-a salutat, bă. Acesta e inelul lui. Cam atât. La mine în cușcă. A băgat repede pupii înăuntru. Uite. Pui ăla cu alb
pe cap, cu alb, cu gri. Am adus aseară și mi-am dus mai mult, dar că nu-i cunosc eu. Pentru că are aceeași inel ca noi, albastru.